Salutare, dragilor! Astăzi am pregătit un videoclip special de Crăciun. Inițial mă gândisem să scriu un program în C sau în C++ care să cânte Jingle Bells. Din păcate, lucrurile n-au decurs așa cum mi-aș fi dorit. Funcția beep pe care am vrut să o utilizez e o funcție care redă o notă, de fapt o anumită frecvență, cu o anumită durată și în felul ăsta puteau să fie cumva mapate notele pe acele frecvențe astfel încât să reușesc să redau colindul. Din păcate, pe laptopul meu nu funcționează lucrurile așa cum mi-aș fi dorit, cum ziceam, pentru că funcția e destul de veche, mergea pe computerele vechi care aveau un difuzor intern și putea să redea mai multe sunete. Cel puțin pe laptopul meu și pe calculatoarele mai noi această funcție este emulată cumva și se auze destul de ciudat, erau foarte rare notele și atunci a renunțat la idee și am venit cu o altă idee, poate chiar mai tare decât prima. Dacă nu v-ați dat seama deja din intro, e vorba de Flappy Bird. O să adaptăm un joc de Flappy Bird, pentru că nu l-am scris eu în totalitate, am pornit de la un cod existent. Găsiți site-ul în descriere, astfel încât să fie mai interesant. Jocul existent nu arăta chiar atât de bine, l-am mai polișat așa prin diferite locuri și am adăugat în plus opțiunea ca pe măsură ce jucați și treceți de un anumit nivel, adică odată cu timpul, să crească viteza cu care se apropie acele blocuri prin care pasărea trebuie să treacă. Am început prin a crea un proiect Visual Studio C++, i-am pus numele Flappy Bird, proiect de tip Windows Console Application, gol, da? Am creat un fișier sursă nou, un source CPP, la fel tot gol. Ok, și apoi am preluat codul de pe site-ul de care vă spuneam. O să-l pun în descriere, așa cum v-am zis și mai devreme. I-am dat prima dată un build-rebuild. Am văzut că, din păcate, codul nu compila, dar nu era nimic grav. Erau doar probleme de securitate, pentru că sunt folosite niște funcții care în compilatorul de Windows sunt văzute ca unsecure, așa că am folosit opțiunea de a face disable la verificările de securitate. După un rebuild, programul a rulat. L-am încercat puțin să văd cam cum arată așa out of the box. Există aici niște warning-uri, în principal sunt datorate funcției main, care e destul de mare, salvează foarte mult în stack, dar n-ar trebui să fie o problemă. Cam așa arăta jocul la început. O să vedeți că în continuare schimb steluțele cu pipe-uri astfel încât să arate mai bine. Pentru început, hai să colorăm puțin fereastra, astfel încât să nu mai fie acest negru monoton cu alb. Am folosit galben și mov, funcția color, în special acest sistem de color are culoarea ferestrei și culoarea scrisului. Acel 5E, 5 e galbenul cu care e scrisul și E e movul cu care se colorează background-ul. Da? Sunt combinații. Am două cifre în hexadecimal. Culoarea scrisului și culoarea background-ului. Apoi am schimbat steluțele, cu excepția steluțelor de pe chenare, pe acele lăsat. În rest am schimbat cu pipe-uri, astfel încât să arate ceva de genul acesta. Și pasărea am schimbat-o din underscore într-un O mic, astfel încât să arate mai degrabă o pasăre. Deja jocul începea să arate din ce în ce mai bine. Acum am gândit că ce nu-mi plăcea era faptul că începea direct și câteodată uitam să mă uit în consolă și pornea jocul și deja când dădeam click pe consolă pierdusem, deja pasărea se lovise de una dintre acele țevi, să zicem. Și așa că m-am gândit să pun un ASCII art la început, unde să scrie Flappy Bird, press any key to continue, ceva de genul ăsta, astfel încât când pornește consola să nu pornească direct jocul, ci întâi să scrie acest Flappy Bird și apoi când apăsăm orice tastă să pornească efectiv jocul. Așa, după ce am făcut un mic research pe internet despre ce ASCII art aș putea să folosesc, am găsit acest site care generează ASCII art. Dintre fonturile posibile l-am ales pe acesta până la urmă. Acum am căutat cum pot să scriu un șir de caractere pe mai multe linii. Din ce țineam minte era cu slash. Din păcate n-am reușit să scriu pe mai multe linii, dar având în vedere că mi-am dat seama că pot să iau cu copy-paste de pe acest site linie cu linie, am scris cout-ul, la fel, linie cu linie și pe fiecare linie am
scris ce era nevoie ca să pot să scriu Flappy Bird. Am mutat puțin mai în dreapta totul, astfel încât să fie centrat și apoi am scris Press any key to start, astfel încât să nu înceapă jocul direct, ci să putem să apăsăm o tastă și apoi să înceapă efectiv jocul. Am încercat prima dată cu Cin, din păcate nu a funcționat, citea mai mult de un caracter, apoi am folosit funcția getChar. După ce am testat-o puțin, mi-am dat seama că și getChar acceptă multe caractere. De fapt, funcția pe care mi-o doream era getCH din C, nu getChar-ul din C++. Așa că am modificat aici acest lucru. Am pus Press any key to start, l-am mai centrat puțin. Am mai făcut diverse modificări la nivelul informațiilor afișate. Am scris scor cu litere mari. La high score acolo am mai lăsat un spațiu. Retry la fel cu R mare. Apoi am încercat să-mi dau seama dacă editând acel slip poți să crezi viteza. Că de fapt acel slip nu face decât ca cadrele consecutive să se afișeze, să se randeze la un anumit timp. Și atunci, editând acest slip, care e în milisecunde, scăzând slipul, am putut să fac pasărea să zboare mai repede, teoretic. Adică viteza ei să crească. Scăzând slipul, crește, până la urmă, viteza păsării. Asta înseamnă că am putut să mă folosesc de funcția time din C++ pentru a calcula timpul ce a trecut de la momentul în care a început jocul până în momentul curent, astfel încât să pot să cresc viteza treptat, adică pe măsură ce trece un anumit număr de secunde, să tot cresc viteza. Mi-am definit o variabilă start time la început, în care am salvat timpul. Timpul în funcția time în C++ returnează numărul de milisecunde scurse de la 1 ianuarie 1900 și atunci am mai luat undeva exact, înainte să fac acest slip, am mai luat încă o variabilă și am calculat timpul din acel moment și apoi am făcut diferența celor doi timpi. Timpul fiind în secunde de la 1 ianuarie 1900, diferența celor doi timpi e numărul de secunde care s-au scurs de când a început jocul. Pe baza numărului de secunde am calculat inițial minutele, am împărțit numărul de secunde la 60, am obținut numărul de minute ce s-au scurs de la începutul jocului și am zis ok, la fiecare minut mai scad viteza cu 1. Apoi m-am răzgândit și am zis ok, un minut e totuși prea mult, dar ar fi bine să scad la fiecare 20 de secunde viteza, astfel încât jocul să scad slipul la fiecare 20 de secunde, astfel încât jocul să își crească viteza mai rapid decât o dată pe minut. Ok, am testat dacă funcția slip primește parametri negativi. Din păcate am văzut că face overflow, adică când dau o valoare negativă, de fapt transformă valoarea respectivă într-o valoare foarte mare, așa că am pus o condiție pe numărul de minute să nu fie negativ. Deci dacă numărul de minute e mai mare decât dacă numărul de minute e mai mic decât 100, atunci am scăzut din 100 numărul de minute, altfel am considerat 0, adică am ajuns la viteza maximă posibilă, respectiv la slipul minim posibil, 0. Ok, am făcut un mic test aici în debug mode, astfel încât să văd că la 20 de secunde se scade corect timpul de slip, respectiv crește viteza. Apoi am mai făcut câteva mici optimizări. Am pus site-ul original de unde am preluat codul, CodeBlocks Coding, și apoi am spus că a fost modificat de către Facem-Soft și apoi Press any key to continue. Și apoi nu mi-a mai rămas decât să încerc să bat recordul, astfel încât să fac din asta un challenge pentru voi, să puteți să încercați să bateți recordul pe care l-am făcut eu. După mai multe încercări am reușit să ajung la recordul de 53. Nu m-am chinuit prea mult să mai bat acest record, pentru că nu mai aveam timp. Voiam să termin de editat acest video astfel încât voi să-l vedeți de Crăciun. Codul îl găsiți pe GitHub, la fel link în descriere mai jos, cu tot codul sursă. Puteți să-l rulați pe orice laptop. Din păcate funcționează doar pe Windows. Folosind biblioteca Windows.h, codul puteți rula doar în Visual Studio sau în Visual Studio Code pe un calculator cu Windows. Aveți codul pe GitHub, îl puteți edita și voi mai departe. Mai sunt diferite alte idei pe care le puteți pune în aplicare, de exemplu sunete atunci când pasărea sare sau când se lovește de una dintre acele țevi, un mesaj de game over. Deci
puteți să faceți modificări asupra codului, astfel încât să faceți jocul mai interesant decât e deja. Aștept în comentarii recordul vostru, să vedem cine ajunge la cel mai mare scor în versiunea curentă a jocului. Aveți în descriere și contul meu de Instagram. Dacă vreți să editați jocul, să-l faceți din ce în ce mai interesant, atunci puteți să adăugați poze pe Instagram și să mă tăguiți, astfel încât să văd versiunea voastră de joc la care ați ajuns și eventual poze cu recordul, dacă vreți, tot acolo. Asta a fost totul pentru astăzi. Vă mulțumesc, un Crăciun fericit și toate cele bune!